Mașină tonaj greu, pe trotuar făcut din pavele. Domnul Chirica nu are nicio treabă, nu. Deci nu se vede aici, nu. Da, a fost familiar. Ok, se vede tot, da? Deci se distruge. Azi s-a făcut, mâine se rupe. Da, se face un magazin. Bani investiți, cred și eu. Da, domnule Chiric, așa este. Fără măști, fără nimic, așa se lucrează la familiar fost. Da?